Stimați Târgu Mureșeni, dragi spectatori, vă invit să pășiți cu încredere în vechiul cinema Arta. Veți avea surpriza de a descoperi Arta 3D, un centru cultural modern, la cele mai înalte standarde europene și răspunzând celor mai exigente gusturi, atât din punct de vedere estetic, cât și funcțional. La intrare, spectatorii au posibilitatea de a-și procura produse alimentare și sucuri naturale. Bine ancorat în coordonatele contemporaneității în noua sa formulă, cinematograful dispune de 3 săli de spectacole, Arta, Flora și Club 30, cu un număr total de 340 de locuri. Dorim să transformăm acest spațiu într-un punct de convergență a ideilor, a energiilor creatoare, a gusturilor artistice rafinate, într-un cuvânt, într-un pol de atracție a tot ce este valoros, trainic și autentic în acest oraș. Spectacolele de film 2D și 3D destinate iubitorilor artei cinematografice, Club 30 stă la dispoziția persoanelor fizice, agenților economici, instituțiilor și organizațiilor neguvernamentale pentru organizarea unor evenimente specifice activității acestora. Dragi Târgu Mureșeni, Arta 3D vă aparține, ne aparține, nouă tuturor celor care iubim și prețuim zestrea culturală a Târgu Mureșului, pe care suntem datori să o păstrăm și să o valorificăm, cu atenție și răspundere, în folosul generațiilor care vor urma.